Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Gina Bradea. Bine ați venit în bucătăria mea! Vă invit să pregătim astăzi împreună un cheesecake cu halva. Este o rețetă atât de simplă încât nici nu vă vine să credeți cât de gustos poate fi rezultatul. Voi folosi halva astăzi. Halva de la Feleacul este acea halva pe care o știm din copilărie. Nu stau să o prezint foarte amănunțit pentru că n-am de ce, o cunoașteți prea bine și știți cât este de gustoasă. Ce folosim? 200 de grame de biscuiți și 100 de grame de unt topit ca să facem baza. Mai folosim pentru cremă 300 de grame de halva. Halva de la Feleacul folosesc, din aceasta cu stafide, care este preferata mea. 500 de ml de frișcă naturală, smântână pentru frișcă este același lucru. 200 de grame de brânză tartinabilă de orice fel, să fie o brânză grasă. 20 de grame de gelatină și puțină vanilie. Pun puțină vanilie pentru că vreau să se aromatizeze puțin mai mult, se pierde puțin gustul de la halva, așa că avem nevoie să facem ceva în plus. Nu folosesc zahăr pentru că halvaua pe gustul meu este suficient de dulce. Dacă doriți, mai puteți adăuga 1-2 linguri de miere de albine sau un 50 de grame de zahăr, asta dacă vreți să fie mai dulce. Ce facem mai departe? Punem biscuiții și măcinăm într-un blender vertical. Halvaua o punem și pe ea în blender să o sfărâmăm bine. În 2 timp și 3 mișcări am pregătit tot. Peste biscuiți răsturnăm untul moale și amestecăm. S-au umezit biscuiții, îi răsturnăm în formă. Am aici o formă de tort cu margini detașabile cu dimensiunea de 26 de centimetri. Nivelăm ca să fie drept. Eu voi folosi un borcan, puteți folosi o cană, un pahar, orice, ca să fie drept. Peste gelatină turnăm puțin din frișca lichidă și amestecăm. O lăsăm deoparte să se hidrateze. Punem la bătut frișca lichidă. Frișcă naturală cu minim 30% grăsime, da? Este același lucru. Trebuie să fie foarte rece, de la frigider, vasele la fel foarte reci. Gelatina noastră s-a umflat. Mergem acum să o punem pe foc la încălzit, exact cât se dizolvă. După 3 minute adăugăm crema de brânză peste frișcă la bătut și lăsăm să se bată împreună. Frișca noastră s-a bătut, a durat undeva la aproximativ 4 minute, maxim 5. Așa arată crema noastră de brânză cu smântână. Se vede, dar ce frumoasă este. Punem deasupra vanilia, halvaua, amestecăm totul cu mișcări blânde. Facem o gaură în mijloc și turnăm gelatina. O amestecăm rapid. Așa arată. Crema este extraordinar de fină, se vede. Răsturnăm totul. Nivelăm deasupra frumos. Dacă nu aveți o spatulă specială, puteți folosi și o paletă de tort sau pur și simplu o lingură. Mergem acum la frigider. Se lasă la frigider pentru 2-3 ore, ideal peste noapte, ca să aibă timp să se întărească totul. Facem acum crema pentru decor. O să decorăm deasupra cu un strat generos de cremă, făcută din frișcă și cremă de brânză. Ce folosim? Am aici 250 de ml de smântână pentru frișcă.
Este frișcă naturală. 50 de grame de zahăr, zahăr tost sau zahăr pudră, nu contează. 125 de grame de cremă de brânză, este o cutie din aceea mică. Este suficient, plus vanilii. Cum procedăm? În vasul robotului turnăm frișca, zahărul, vanilia, punem și crema de brânză. O cremă de brânză tartinabilă, nesărată să fie, nu light, să fie o cremă de brânză grasă. Dăm drumul la robot să se bată. Durează 4-5 minute până când este gata crema noastră. Crema noastră este gata. Vedeți ce frumos s-a bătut. Așa arată crema. Vedeți ce bine se ține. E foarte frumoasă. Am scos din frigider cheesecake-ul nostru. Desfacem hârtiile pe care le-am pus pe margine. Pentru decor vom folosi un poș cu șpriț cu vârf stelat, acesta, da? Punem crema în poș. Ca să ne fie ușor să decorăm, cu ajutorul unui cuțit împărțim, facem tăieturi superficiale deasupra. În fiecare triunghi vom face câte 2 aveline. Pe fiecare avelină așezăm cubulețe de rahat colorat. Așa arată cheesecake-ul nostru sau tort cu mus de halva, totul făcut la rece. Se face foarte repede, foarte ușor și cred că aspectul este și plăcut, nu-i așa? Se decorează ușor, nu necesită foarte multe cunoștințe de cofetărie, patiserie, nu necesită foarte multă îndemânare. E simplu, nu costă mult, este ieftin și de mare efect. Vă spun sincer că l-am făcut pentru ziua mea, pentru că urmează Sfântul Gheorghe, așa că oaspeții mei cred că vor fi mai mult decât încântați de această rețetă. Am tăiat, așa arată și în secțiune. Avem strade biscuite cu unt, mus foarte moale, foarte fin, cu frișcă și cremă de brânză și halva și un strat de cremă de brânză. Cheesecake sau tort cu brânză și halva făcut la rece. Cred că oaspeții mei vor fi încântați. Cât de fină este crema, vedeți? Nu am folosit în exces gelatină, nu este ca un cauciuc, este suficient de închegată, crema este fină, ușor vanilată, iar halvaua halvaua dă o savoare incredibilă. N-am crezut că poate fi atât de bună. Cu siguranță această rețetă va deveni una dintre preferatele familiei mele. Vă invit să probați rețeta, să reveniți să-mi spuneți cum v-a ieșit.
Nu costă mult, este o rețetă ieftină, se face ușor și abia aștept să-mi spuneți dacă v-a plăcut. Sunt Gina Bradea. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit și vă mai aștept să mai pregătim împreună și alte rețete delicioase. La revedere!